să-și asculte organismul, să nu se pună pe ultimul plan, să se odihnească, să ceară ajutorul celor din jur, să nu fie perfecționiste, pentru că nu ai cum să le faci pe toate bine din prima. Alăptarea doare. Sunt foarte multe paciente care nu-și imaginează că este atât de grea perioada aceasta a alăptării. Toată lumea consideră că este extrem de că l-ai pus la sân și că el trage, și el va face singur toată treaba, dar nu este chiar așa. Bine ați venit, dragii mei, la o nouă ediție de podcast. Astăzi vorbim despre lăuzie și anume ce se întâmplă, de fapt, în corpul mamei după ce naște. Alături de mine o am pe invitata mea de astăzi, doamna doctor Orezanu Anca, medic specialist obstetrică ginecologie. Bine ai venit la podcastul Creator de Destine. Îmi pare bine să vă cunosc și abia aștept să împărtășesc experiența mea atât ca medic cât și ca mamă cu pacientele noastre. Ce înseamnă, de fapt, perioada asta de lăuzie? Când auzim așa cuvântul, sună așa un pic dur. A ceva rău. Da, lăuzia reprezintă perioada de aproximativ 6 săptămâni după nașterea fătului, moment în care mama se recuperează cumva atât din punct de vedere fizic, și aici vorbim despre o involuție a uterului, despre prezența lohiilor, acele sângerări care sunt pe cale vaginală, cât și din punct de vedere emoțional. Noi, din punct de vedere medical, împărțim perioada de lăuzie în mai multe etape și aici avem lăuzia imediată, care este reprezentată de prima zi după naștere, după care lăuzia precoce, primele 7 zile, și lăuzia tardivă până la 6 săptămâni. Care este cel mai mare risc pentru lăuze în primele 24 de ore, să spunem? Cel mai mare risc, cel de care ne temem noi ginecologii foarte mult, este hemoragia apărută pe cale vaginală după naștere. În mod normal, după naștere și expulzia placentei, uterul are capacitatea de a se contracta, pentru a opri sângerarea pe cale vaginală. Există anumite situații particulare, precum anumite tulburări de coagulare sau atonia uterină, uterul care nu mai are capacitatea de a se contracta, sau pretenția, faptul că rămân în uter anumite cheaguri sau anumite resturi placentare care împiedică contractarea uterului, iar în aceste situații femeia poate avea o sângerare abundentă, cu risc foarte mare obstetrical, situație care necesită clar o intervenție din partea medicilor. De asta, mai ales în primele 24 de ore, pacienta trebuie clar supravegheată de către cadrele medicale. Este vreo diferență între pacientele care au născut prin cezariană și cele care au născut pe cale naturală, din punctul ăsta de vedere? Riscul hemoragic este cumva asemănător, atât la pacientele care nasc pe cale naturală, cât și prin cezariană. Adică riscul acesta de sângerare există la ambele. Să zicem că este puțin mai crescut la pacientele post-cezariană, dar nu vom avea clar atenție și de pacientele care au născut pe cale naturală. Cât de mult sânge este bine să pierzi după naștere? Pentru că tot vorbim de treaba asta. Este cumva așa o caracteristică. Noi învățăm că la o naștere naturală se pierd aproximativ 500 de mililitri de sânge, la o naștere prin cezariană cam 1 litru de sânge. Adică cumva astea sunt considerate normalitățile. Ce sunt aceste lohii de care îmi vorbeai tu la început? Da, lohiile sunt prezența sângerărilor pe cale vaginală, dar nu e vorba doar de sânge curat. Mai sunt de asemenea resturi, uneori poate mici reziduri placentare, care se elimină pe parcursul acestei perioade de lăuzie. Inițial, primele zile, vom avea niște lohii sanguinolente, roșu, un sânge roșu ca sângele de la menstruație. Da? Ulterior, după câteva zile, după primele 3-4 zile, pacienta va începe să aibă lohii serosanguinolente, le numim noi, adică deja nuanța aceea roșie începe să se diminueze, ele devin mai roze, maroniu așa, pot dura acestea câteva săptămâni, ajungând ca spre sfârșitul perioadei de lăuzie, în ultima săptămână, să zicem, sau ultimele 2 săptămâni, să ne așteptăm să avem lohii seroase, adică anumite pierderi pe cale vaginală, dar transparente.
da? Dar trebuie să știm faptul că aceste sângerări, dacă pot fi prezente mult timp, adică multe săptămâni după naștere, da? Ele nu se vor opri la 2-3 zile după ce am născut, cu siguranță. Deci este da? ceva perfect normal. Este ceva perfect normal, dimpotrivă, noi chiar ne îngrijorăm dacă o pacientă nu are lohii, nu are sângerările acelea pe cale vaginală, pentru că există posibilitatea ca uterul să se contracte. El va sângera în continuare, dar nu se va mai scurge prin vagin și atunci există riscul ca acest sânge acumulat să rămână în interiorul uterului și în situațiile acestea există un risc infecțios crescut. Dar un sânge care stagnează se poate infecta. Deci e normal să avem sângerări și e chiar indicat. Ne îngrijorăm atunci când nu avem sângerare absolut deloc. Da? Aceste sângerări sunt însoțite și de dureri? Că la menstruație știm cum e, că sângerările sunt însoțite de foarte multe ori și de un pic de jenă, durere și așa mai departe. Da, pot exista și anumite dureri. Acum nu ne așteptăm să avem niște dureri ca cele din timpul contracțiilor, din timpul travaliului, da? Dar pot exista anumite dureri pentru că uterul se contractă. Fix ca și la menstruație, el se contractă cu scopul de a elimina ceea ce nu este necesar să rămână în organism, respectiv acest sânge, aceste lohii. Dacă cumva apare febra în această perioadă, la ce ne poate duce cu gândul? Am putea avea o infecție la nivelul uterului, o endometrită. Febră mai avem de asemenea când avem apariția unei infecții la nivelul plăgii sau post-cezariană sau infecție la nivelul tranșei de epiziotomie, adică acolo unde s-a tăiat pacienta în momentul în care a avut o naștere pe cale vaginală. De asemenea, febra mai apare atunci când avem mastită, adică o inflamație la nivelul sânilor. Da? În principiu, cam acestea sunt situațiile în care apare febra și pacienta fiind acasă niciodată nu trebuie să o omită și să nu vină la medic. Trebuie clar consult de specialitate atunci când avem hipertermie acasă. cât durează vindecarea uterului? Când se revine la normal? Aici avem situații particulare în funcție de tipul de naștere. În mod normal, retracția uterină, vindecarea locului unde a fost inserată placenta, se va definitiva în aproximativ 4-6 săptămâni. Pe de altă parte, fix aceleași etape le va parcurge și uterul asupra căruia s-a efectuat o intervenție de cezariană. Doar că aici avem o situație particulară în plus, respectiv tranșa, locul unde a fost tăiat uterul, care va avea nevoie de aproximativ 6, poate chiar până la 12 luni pentru o vindecare completă. Tocmai de asta noi recomandăm să se aștepte aproximativ 2 ani de zile pentru obținerea unei noi sarcini după o naștere cezariană și aproximativ 1 an de zile până la după o naștere pe cale naturală. Uite, acum stăteam și mă gândeam că sunt foarte multe femei care după ce nasc, pentru că în spital, să spun eu, că ți se pun anumite greutăți pe burtă ca să încep să elimine acele lohii, fac lucrul ăsta și acasă și pun anumite burtiere. Este bine sau nu să facem lucrul ăsta? În mod normal, organismul, uterul și musculatura abdominală are capacitatea singură de a se retracta în timp. Acum să nu ne așteptăm că am născut astăzi și mâine vom avea abdomenul plat. Nu, este vorba de un proces care durează câteva săptămâni, luni. Se pot folosi aceste brâuri, aceste burtiere, cumva în contextul în care ar putea ajuta femeia să și crească cumva starea de confort, dar utilizate mult timp, ele cumva slăbesc musculatura peretelui abdominal anterior și dacă sunt foarte strânse, pot crea anumite dificultăți respiratorii. Și chiar dacă de foarte multe ori este dureros, poate să te apleci, să te îndoi, că este nevoie să faci mișcările astea, asta nu înseamnă că se rupe ceva din tine. Știi că de multe ori te gândești așa, aoleu, s-a întâmplat ceva. Nu. Acum depinde dacă simțim o durere extrem de intensă, așa, în urma unui efort mai intens, asta nu e ok. Dar o sensibilitate, o jenă, mai ales la pacientele care au născut prin cezariană, frecvent acuză cumva niște dureri laterale, pentru că sunt durerile de la nivelul cusăturilor pe care le-am făcut noi la nivelul aponevrozii, care este structura de rezistență
rezistența peretelui abdominal și în momentul în care facem anumite mișcări, este posibil ca pacienta să simtă așa în laterale niște dureri mai intense, care, da, sunt explicate de noi. Care sunt cele mai frecvente complicații postpartum? Cele mai frecvente complicații postpartum sunt reprezentate de hemoragia pe care am descris-o anterior, da? Hemoragie care apare cel mai frecvent în primele 24 de ore și aici avem o sângerare abundentă pe cale vaginală, cheaguri de sânge și chiar alterarea stării generale a mamei, cumva cu o senzație de amețeală, da? Ulterior avem infecțiile, de care la fel ne este teamă. Infecțiile de obicei se manifestă prin febră, durere la mobilizare, apariția unor secreții vaginale modificate ca și culoare, sunt galben-verzui și ca și miros, da? Alte probleme care mai pot apărea la lauze sunt problemele legate de alăptare. Apariția ragadelor, angorjarea sânilor, care duc în final la mastită, inflamația sânului și în final chiar la absces și care se însoțește de durere, tensiune la nivelul sânului, temperatură, dificultatea în alimentarea nou-născutului. De asemenea, nu trebuie să uităm de partea psihică și de tot tumultul de schimbări hormonale care apar odată cu aducerea pe lumea unui bebeluș. Stările mamei depresive, le numim noi acest baby blues, care se manifestă prin instabilitate emoțională, prin stare de tristețe, fără un motiv aparent, iritabilitate, somn insuficient, chiar până la depresii postpartum care au nevoie de îngrijire medicală, da. Cam acestea ar fi principalele complicații care pot apărea. Pentru că ne vorbeai mai devreme de modificările secreției. Cum ar trebui să arate aceste secreții normale, ca și culoare, ca și aspect, și ce ar trebui să ne pună pe gânduri? Cum spuneam anterior, secrețiile normale la început, primele zile, vor fi acelea roșii, ca sângele de menstruație, da? Ulterior le avem pe cele serosanguinolente, sânge mai maroniu roze, spre final având doar secreția aceea leucorea, aceea albicioasă, filantă, așa transparentă, da? Ce ne îngrijorează când avem o secreție vaginală galben-verzuie cu miros puternic, urât mirositor, da? Noi avem, spre exemplu, miros de pește, îl descriem noi atunci când învățăm. Ăsta este un miros nespecific unei secreții normale și care trebuie să ne trimită clar la medicul specialist pentru că există un risc mare infecțios. Hai să vorbim puțin și despre perioada alăptării, că nu puteam să o omitem. Chiar vorbeam cu cineva într-un alt podcast și spuneam că, cel puțin din punctul meu de vedere, mi s-a părut mai dificilă conectarea bebelușului la sân decât nașterea în sine. Adică este ceva complicat care necesită foarte multă răbdare din partea mamei și, într-adevăr, vine cu foarte multe probleme la pachet pe care trebuie să știm cum să le gestionăm. Exact. Cum se face o atașare corectă? Cumva, ce ne ajută pe noi foarte mult ca mame ar fi poziționarea copilului la sân încă din primele ore de viață, atâta timp cât starea mamei și a nou-născutului permite, contactul acela skin to skin, piele pe piele. Și de ce ne ajută foarte mult în primele ore? Pentru că atunci bebelușul este destul de energic și are capacitatea de a se atașa foarte bine la nivelul sânului. El trebuie să deschidă cumva gurița destul de bine, astfel încât să prindă mamelonul și areola. Tu simți în momentul în care începe să tragă? Acum eu te întreb ca și mamă, ca și medic, n-aș fi știut lucrurile acestea. Ca și medic, până nu m-am luptat eu cu ele, nu mi-aș fi putut imagina. Simți, dar nu cred că de la început. Dar odată ce se dezvoltă, mai ales la început, când este colostru, este laptele acela mai gros și cantitate mai... Da, este foarte bogat în grăsimi, nu simți laptele de bine la început, dar ulterior, odată ce alăptarea se instalează și procesul acesta devine fiziologic, da, se simte, simți
cumva cum curge jetul acela de lapte și cum trage copilul. La început, în schimb, este greu. Pot spune asta și din punct de vedere și ca mamă și ca medic. Sunt foarte multe paciente care nu-și imaginează că este atât de grea perioada aceasta a alăptării. Toată lumea consideră că este extrem de că l-ai pus natural și că el trage, da. și el va face singur toată treaba, dar nu este chiar așa. O altă întrebare pe care o am pentru tine și cu siguranță sunt foarte multe persoane care au așa urechile ciulite. Alăptarea doare? Alăptarea poate să doară, da, și poate să doară rău, mai rău decât intervenția în sine uneori. Nu doare alăptarea în sine, cât doare faptul că copilul nu știe nici noi nu știm probabil să-l ajutăm să prindă foarte bine mamelonul în guriță și se produc anumite fisuri, anumite ragade la nivelul mamelonului, care, da, pot fi foarte, foarte dureroase și care au și un risc infecțios major, pentru că acestea reprezintă o poartă de intrare pentru bacterii, cel mai frecvent stafilococul auriu, care este în mod normal pe tegument, iar combinația de sân care nu se golește suficient, deci staza aceea a laptelui împreună cu bacteriile care intră, au un risc foarte crescut de a determina o mastită, poate chiar absces mamar. Important este ca noi să golim sânii, chiar dacă, să zicem, bebelușul nostru, nu știu, s-a săturat repede, da? În momentul în care noi mai avem lapte, trebuie să-l golim pe tot? Trebuie golit, pentru că laptele acela care stagnează va avea un risc mare de a se infecta. Ce facem dacă apar aceste răni sau aceste dureri la nivelul sânilor? În primul rând ar trebui solicitat ajutorul unui consultant în alăptare. Ei sunt foarte ok, arată diverse modalități de atașare a copilului, diverse poziții în funcție de anatomia copilului, în funcție de anatomia mamei, pentru că nu toți suntem la fel, nu toți avem același tip de mamelon sau aceeași formă, gurița copilului, frenul lingual, la fel la copil poate să fie diferit și asta va face și alăptarea cumva diferită de la un copil la altul. Dacă apar aceste ragade, trebuie ca sânul să fie, pe lângă corectarea poziției, evident, sânul trebuie lăsat la aer, nu trebuie lăsat într-o zonă umedă pentru a se suprainfecta. Stăm cu sânii pe afară, asta e, se întâmplă tuturor, stăm cu sânii pe afară, dezgoliți, există cremele acelea cu lanolină foarte grase, există creme cu lanolină care nici nu trebuie spălate înainte de următoarea alăptare a copilului și evident, dacă lucrurile nu se ameliorează, următorul pas ar fi consultul la medicul specialist. Ce ne mai ajută de asemenea sunt compresele pe care le putem alterna, avem compresele calde pe care le putem pune înainte de alăptare, pentru că în felul acesta, prin căldura locală, canalele galactofore se dilată, laptele va curge mai ușor, iar după ce am terminat alăptarea, putem pune comprese reci, astfel încât canalele să se contracte, da? De la rece, ele se contractă și cumva nu mai avem acea stază a laptelui la nivelul sânului. Există situații de asemenea în care trebuie tratament antibiotic dacă medicul constată că a avut loc o mastită, că pacienta suferă de mastită și mai putem lua de asemenea antialgice, antipiretice, antiinflamatoare. Sunt anumite tratamente care merg administrate și în alăptare și care ne ajută, pentru că antiinflamatoarele sunt foarte eficiente pentru că există un proces inflamator crescut la nivelul sânului în momentul în care odată cu instalarea alăptării, mai ales că noi mai și tracționăm sânul, mulgem, adică au loc anumite, nu știu, anumite procese care agresează cumva glanda mamară și antiinflamatoarele, da, sunt eficiente. Cât de periculoasă poate fi lipsa somnului pentru o lăuză? Tare periculoasă. Oricum, lipsa somnului în lăuzie este cumva o constantă, adică nu prea ne așteptăm sau sunt puține mămici care reușesc să doarmă foarte bine, dar lipsa somnului constantă și poate să determine o refacere deficitară sau mai prelungită a organismului, ne poate scădea imunitatea, ne poate afecta
tulburările noastre emoționale, care sunt deja existente, dacă se asociază cu lipsa somnului, acestea pot fi exacerbate, da? De asemenea, alăptarea poate fi afectată la o mamă care nu reușește să doarmă suficient sau măcar un minim de câteva ore. Adică poți să nu mai ai foarte mult lapte? Poate să scadă cumva cantitatea de lapte. Nu neapărat până la dispariție, dar clar starea noastră psihică va influența cantitatea de lapte matern. Când se termină perioada asta de lăuzie? În mod normal, după 6 săptămâni este descrisă în cărțile noastre, dar organismul uman trebuie văzut ca un ansamblu, adică nu suntem toți la fel, nu ne putem încadra toți în aceleași norme și dacă, să zicem, partea ginecologică se reface pe parcursul la 6 săptămâni, există multe alte sisteme în cadrul organismului în care recuperarea va dura mult mai mult. Spre exemplu, pe partea de sistem musculoscheletal. Va dura aproximativ 6-12 luni ca organismul să-și revină la normal. Și despre ce vorbesc aici? Despre ligamente care în momentul sarcinii, în timpul sarcinii, au fost mult mai elastice, astfel încât ele au permis mamei, bazinului mamei, să se adapteze la noua formă, la noua viață din pântecele ei, da? De asemenea, partea de sistem endocrinologic durează aproximativ 3-6 luni, poate chiar un an să-și revină la normal, pentru că ce se întâmplă? Imediat cu nașterea fătului, noi avem o scădere bruscă a estrogenului și a progesteronului, în timp ce prolactina și oxitocina cresc, astfel încât asigură contractilitatea uterină pentru a se elimina acele lohii, acele reziduri, și prolactina, care clar ajută cu stimularea lactației. Deci aceste, plus multe alte sisteme care tot așa la fel își vor reveni pe parcursul la mai multor luni. Deci durează aproximativ, dacă perioada de lăuzie pe partea ginecologică durează aproximativ 6 săptămâni, revenirea pe ansamblu durează mai mult a organismului uman. Când este bine să facem primul control ginecologic de după naștere? Și aici lucrurile sunt puțin diferite în funcție de context. Noi de obicei chemăm pacientele la care este nevoie să extragem firele de sutură cam la 7-10 zile. Și aici vorbim despre cezariană sau pacientele care au născut pe cale naturală și au avut o anumită tranșă de epiziotomie la care am suturat noi. Dar controlul ginecologic complet se face la 6 săptămâni, în moment în care se evaluează starea tranșei, adică cum arată operația, cicatricea de cezariană, trebuie să verificăm atunci cum arată sânii, trebuie verificat, se face tușeul acela vaginal și examinarea cu valvele, în moment în care vedem dacă sunt anumite semne infecțioase, aceste secreții pe care le menționam ulterior, să vedem că sunt în regulă, că nu mi se pare ceva anormal, și de asemenea facem și controlul ecografic pentru a vedea că uterul s-a retractat, că arată în regulă, că nu există anumite retenții, anumite cheaguri de sânge sau resturi de placentă la nivelul uterului. Deci, în principiu, la 6 săptămâni se face primul control ginecologic complet. Uite, acum am ajuns și la capitolul care nouă, ne place cel mai mult, și anume la mituri. Am selectat, văd că destul de multe și pentru tine și vreau să le discutăm, să vedem cât e mit și cât e realitate. Din următoarele afirmații: nu ai voie să ieși din casă 40 de zile după naștere. Nu. Acesta este un mit. Cum am spus, la noi recomandarea este mobilizarea și clar mobilizarea cât mai precoce și mobilizarea în aer liber este cu atât mai mult indicată, în primul rând pentru mamă, dar și pentru copil. Ce ar fi de menționat, atâta timp cât starea mamei permite și a copilului, evident, ce ar fi de menționat, evitarea spațiilor publice, a zonelor aglomerate pentru protecția amândurora, atât a mamei cât și a copilului, dar nu, altfel plimbările scurte, în aer liber, la ore bune, fără să avem temperaturi extreme, sunt chiar recomandate. Trebuie să stai legată la burtă ca să-ți revină organele la loc. Cine a zis așa ceva?
Da, este fix cum am spus mai devreme, partea aceasta de folosire a brâului, să zic, dar am explicat, organismul are capacitatea să își revină singur, uterul se retractă singur, mușchii peretelui abdominal anterior de asemenea își revin la formă ușor, ușor. Dacă mama se simte mai confortabil așa și simte că îi asigură un anumit beneficiu folosirea acestor brâuri, se pot utiliza, dar nu pe termen lung, nu prelungit, nu toată ziua, pentru că organismul poate face singur treaba aceasta. Nu ai voie să plângi că ți afectează laptele. Este un mit, dar cu un sâmbure de adevăr. Starea psihică a mamei, cum am spus anterior, va afecta nu calitatea, cât cantitatea laptelui. Adică noi suntem mai triste, laptele este posibil să fie cumva în cantitate mai mică, pentru că scade producția de oxitocină și atunci bebelușul cumva va suge mai greu și mai puțin. După cezariană nu ai voie să te ridici din pat. Risc sau recuperare mai lentă? Nu. Asta este un mit care are chiar efecte nefaste din punctul nostru de vedere. Noi recomandăm mobilizarea cât mai precoce pentru a avea un risc cât mai scăzut de complicații, pentru că există un risc crescut de tromboze venoase profunde sau de embolie pulmonară în cazul pacientelor care nu se mobilizează. Da? Deci, clar, recomandarea este de mobilizare cât mai precoce, treptată, evident, dar mobilizare. Dacă nu te doare, înseamnă că nu e nimic neregulă. Durerea nu este obligatorie sinonimă cu o urgență sau cu o problemă din punct de vedere medical. Spre exemplu, în partea de infecții, posibil să nu avem durere, dar putem să avem secrețiile acelea modificate, urât-mirositoare, tromboza venoasă profundă sau embolia pulmonară. Nu este sinonimă cu durerea, nu e obligatoriu să avem durere, dar poate o să avem un membru inferior mai cald, ușor sensibil, ușor roșu, da, până la dificultățile respiratorii, aici când vorbim de simptomatologie caracteristică emboliei pulmonare, care, Doamne ferește, este o urgență cataclismică pentru noi. Deci nu. Ce le spune fetelor, femeilor gravide sau proaspăt lăuze care le privesc acum? Le-aș spune să fie blânde cu ele, să-și asculte organismul, să nu se pună pe ultimul plan, să se odihnească, să ceară ajutorul celor din jur, să nu fie perfecționiste, pentru că nu ai cum să le faci pe toate bine din prima. Procesul acesta de creștere a copilului este în continuă perfecționare de-a lungul timpului și să accepte faptul că sunt într-un parteneriat împreună cu soțul și că în momentul în care simt că nu mai pot, să-și ia ceva timp și pentru ele. Îți mulțumesc mult. Alături de noi așadar a fost doctor Anca Orezanu, medic specialist obstetrică ginecologie, Up Medical, de la clinica Up Medical. Eu vă mulțumesc pentru că ați fost și în această ediție alături de noi. Așteptăm, de ce nu, comentariile, întrebările voastre legate de această temă pe adresa creatordeDestine@gmail.com. Până săptămâna viitoare, eu vă spun să aveți grijă de voi și de sănătatea voastră.